Salutare, dragi prieteni! Vreau să vă citesc înainte de a trece la subiectele principale ale analizei noastre de astăzi. Vreau să vă citesc ce zice Cristian Tudor Popescu. Ucraina între doi măcelari. Știți că ieri am făcut o mică introducere înainte de a vă prezenta materialul despre fronturile din Ucraina, despre principalele știri și evenimente din Ucraina. V-am spus despre ceea ce a făcut Trump, Donald Krasnov Trump. Și iată că se mai alătură vocii mele. Și acum trecem la prima informație. Presa a arătat textul propunerilor de pace ucrainene și europene în opoziție cu planul Trump. Reuters a văzut textul propunerilor de a pune capăt războiului Rusiei împotriva Ucrainei, care au fost predate miercuri părții americane de către oficialii ucraineni și europeni în cadrul discuțiilor de la Londra. Propunerile ucrainene și europene sunt un răspuns la planul american prezentat la Paris de către trimisul special al lui Donald Trump, Steve Witkoff, acest putinist incurabil. Steve Witkoff, cât și Donald Trump. Documentul are aceeași structură ca și propunerea americană, dar conține condiții mai extinse privind încetarea focului și monitorizarea respectării acestuia, în special cu participarea SUA. Mai mult, spre deosebire de propunerile americane, documentele ucrainene și europene nu conțin nicio mențiune de recunoașterea suveranității ruse de jure sau de facto asupra teritoriilor ocupate ale Ucrainei. Publicăm textul integral al propunerii ucrainene și europene tradus în ucraineană. Și îl vedem aici. Acordul cadru între Rusia și Ucraina. Încetarea focului. Să se angajeze pentru o încetare a focului completă și necondiționată pe cer uscat și mare. Ambele părți vor începe imediat negocierile privind implementarea tehnică cu participarea Statelor Unite și a țărilor europene. Acest lucru se întâmplă în paralel cu pregătirea agenției și modalităților de încheiere a unui acord de pace cu drepturi depline. Monitorizarea regimului de încetare a focului condus de către Statele Unite ale Americii și sprijinit de țări terțe. Rusia trebuie să returneze necondiționat toți copiii ucraineni deportați și strămutați ilegal, schimbul tuturor prizonierilor de război, principiul toți pentru toți. Rusia trebuie să elibereze toți prizonierii civili. Garanții de securitate pentru Ucraina. Ucraina primește garanții de securitate, de încredere, inclusiv din partea Statelor Unite, un acord similar articolului 5 al tratatului NATO, în timp ce nu există un consens între membrii alianței cu privire la apartenența la NATO, fără restricții pentru forțele armate ucrainene. Statele garante vor fi un grup special de țări europene și țări non-europene dornice. Nu există restricții privind prezența, armamentul și operațiunile forțelor străine prietene pe teritoriul Ucrainei. Ucraina se străduiește să adere la UE. Pe teritoriu. Problemele teritoriale vor fi discutate și rezolvate după o încetare a focului completă și necondiționată. Negocierile teritoriale încep pe baza liniei de control. Ucraina recâștigă controlul asupra centralei nucleare Zaporojie cu participarea SUA, precum și asupra barajului Kahovka. Ucraina câștigă trecerea nestingherită de-a lungul Niprului și controlul asupra spitului Kinburn. Pe partea de economie, Statele Unite și Ucraina pun în aplicare un acord privind cooperarea economică, exploatarea minieră. Ucraina va fi pe deplin restaurată și va primi compensații financiare, inclusiv prin activele suverane rusești, care vor rămâne înghețate până când Rusia va compensa prejudiciul cauzat Ucrainei. Sancțiunile SUA impuse Rusiei începând cu 2014 pot fi atenuate treptat după obținerea unei păci durabile și pot fi înlocuite de acordul de pace, dacă acordul de pace este încălcat. Reuters a publicat și textul integral al propunerii americane. O să îl încarc, acest link o să-l încarc în comentarii pentru că este un acord pe care o să discutăm acum.
Planul lui Trump, permisiunea Rusiei de a păstra teritoriile ucrainene confiscate, este finală. Planul președintelui american Donald Trump prevede că Rusia să-și păstreze controlul asupra teritoriilor ucrainene ocupate. Această condiție este finală, potrivit The Times. Acesta este un ultimatum pentru Kiev. Fie de acord, fie pierde sprijinul SUA. Băi, soluția finală o mai știm, de pe vremea lui Hitler. Ultimatumuri am mai auzit, tot de pe vremea lui Hitler. Se pare că cele două administrații de la Kremlin și de la Washington sunt după model nazist. Cu tristețe o spun, pentru că nu mă așteptam la așa ceva din partea americanilor. Sursa informației The Times, citând o sursă apropiată trimisului special prezidențial al SUA, Steve Witkoff. Premiem, așadar, SUA vrea să premieze agresorul, pe Rusia. Potrivit sursei, Trump consideră că președintele ucrainean practic nu are de ales, are de ales, că nu e singur, mai este și Europa în spate, mai sunt și alte țări, nu e numai Statele Unite pe planeta Pământ. Voi să vă băgați țara în rahat economic, o să ajungeți într-un război cu China pe care nu o să-l puteți duce până la capăt, o să dați faliment ca stat, dolarul nu o să mai fie recunoscut și Europa o să crească și o să devină mai puternică ca Statele Unite ale Americii. Asta se va întâmpla cu Statele Unite ale Americii dacă nu se trezesc rapid. Deci, practic, ăștia spun că Zelenski nu are de ales decât să fie de acord cu planul propus. El amenință că se va retrage din procesul de pace încă de săptămâna viitoare dacă nu se ajunge la un acord. Mai bine te retragi, fraiere, pentru că tot ce ai făcut în ultimul timp, ai făcut în deserviciul Europei și a Ucrainei. N-ai ce să cauți în Europa cu astfel de retorici revizioniste, când și tu la rândul tău ai amenințat Danemarca că iei Groenlanda și tot o dai cu Canada al 51-lea stat american. Bă, nu ți rușine. Propunerea americană pe care Witkoff a prezentat-o Moscovei și Kievului ar presupune recunoașterea oficială de către SUA a controlului Rusiei asupra Crimeei, precum și recunoașterea de facto a controlului rus asupra părților din sudul și estul Ucrainei capturate după invazia la scară largă din 2022. O propunere concurentă euro-ucraineană prevede ca problema controlului asupra teritoriilor să fie discutată numai după ce s-a ajuns la încetarea focului, ce v-am prezentat mai înainte. Părerea lui Trump este că acest teren a fost confiscat și nu se mai întoarce. Acordul care se propune acum este ca teritoriile pe care Rusia le ocupă vor rămâne sub controlul său. Rusia nu va da înapoi. Acest lucru este definitiv, a spus sursa. SUA consideră că dacă Ucraina va respinge acordul, războiul va continua luni sau chiar ani, Kievul fiind dependent de finanțare și aprovizionare cu arme din Europa, a spus sursa. Reducerea finanțării din partea SUA va avea același efect ca și reducerea livrărilor de arme de anul acesta, întrucât Ucraina folosește aceste fonduri pentru a cumpăra arme de la alți aliați. Când a fost întrebată dacă este vorba despre o situație de tip luați-o sau lăsați-o, take it or leave it, sursa a spus că SUA priveau situația exact așa, take it or leave it, ori o luați, ori o lăsați. Oficialii americani cred de asemenea că opinia publică din Europa s-ar putea schimba împotriva cheltuielilor la scară largă pentru a sprijini Ucraina, mai ales pe fundalul unei posibile recesiuni în UE, cauzată parțial de tarifele impuse de Trump. Dacă Europa face o înțelegere cu China, la revedere, praful se alege de America. Atenție aici! După 3 ore de discuții între Witkoff și Putin, ieri, 25 aprilie, la Moscova, consilierul liderului rus pentru politica internațională Yuri Ushakov, care a fost și el prezent la întâlnire, a clarificat discuțiile constructive și utile. Această conversație a permis SUA și Rusiei să-și alinieze în continuare pozițiile nu numai cu privire la Ucraina, ci și cu privire la o serie de alte probleme internaționale, a spus Ushakov. Din păcate, acest Donald Trump este și Krasnov și
Cu el nu o să ajungem departe. El va distruge, dacă este lăsat, și Statele Unite ale Americii. Iată o știre foarte interesantă. Krasnov, Trump, KGB-istul, FSB-istul la Casa Albă, la CIA avem un cârtițar. Fiul oficialului CIA, cum este posibil așa ceva, care a luptat de partea Rusiei, a murit în război împotriva Ucrainei. Deci n-a luptat pentru Ucraina, pentru eliberare. Zevzecul ăsta a luptat împotriva Ucrainei, pentru Rusia, iată, și pozat aici în spatele lui Lenin. Fițar, să-i ții deja. Agenția Centrală de Informații, CIA din SUA, a confirmat oficial decesul lui Michael Gloss, fiul în vârstă de 21 de ani al directorului adjunct al CIA pentru inovare digitală, care s-a alăturat forțelor armate ruse și a murit în timpul luptelor din Ucraina. Deci ăsta nu e orice agent CIA, ci este directorul adjunct CIA pentru inovare digitală. Purtătorul de cuvânt al CIA a remarcat că familia sa a trăit o tragedie personală incredibilă în primăvara anului 2024, când fiul lor, care avea probleme de sănătate mentală, a fost ucis în luptă în Ucraina. De ce nu l-ați internat într-un ospiciu și l-ați lăsat să meargă în Ucraina? În Rusia, de fapt, să lupte împotriva Ucrainei. Pentru CIA, moartea lui Michael este o chestiune privată de familie. N-are cum să fie privată, și de familie, pentru că nu sunteți pe persoană fizică, sunteți CIA, nenorociților. Așa, nu o chestiune de securitate națională, o chestiune de mare securitate națională. Vorbitorul nu a precizat de ce parte a luptat Gloss la acea vreme. Publicația independentă rusă Important Stories a relatat că jurnaliștii au reușit să documenteze călătorile lui Gloss în străinătate, care au culminat în cele din urmă cu alăturarea lui în armata rusă. Anul trecut, Michael Gloss a postat pe rețelele de socializare o fotografie cu el zâmbind în Piața Roșie a Moscovei, cu o legendă care exprimă sprijinul pentru eforturile Rusiei în războiul prin proxy împotriva Ucrainei. Prin proxy, ca așa cum zice Kremlinul, nu? El a scris că acoperirea mediatică a războiului, pe care l-a numit propagandă occidentală, a ascuns realitatea conflictului în care trupele ucrainene corupte nu puteau face față forțelor ruse. Rușii își drobesc pe băieții democrați în ochii tuturor, a scris el. Un necrolog publicat de familie în 2024 a remarcat că Michael a crescut fizic puternic și înalt, chibzuit și cu principii, iar de mic a folosit aceste calități pentru a lupta împotriva nedreptății, fie pe terenul de joacă, pe terenul de sport sau în arena politică. Bă, nu vă este rușine. Sunteți șef CIA și faceți asemenea. Bă, dar nici nu l-aș fi recunoscut pe ăsta ca fiu. Nu l-aș fi recunoscut dacă ar fi făcut așa ceva. Și voi băgați în necrolog minciunile astea. Exact invers era. O javră. Nu mai e. Deci că mă enervez deja, iar mă enervez și nu-i bine. Discutăm despre ziua 1158 a războiului din Ucraina, pierderile rusești, ca să-mi revină și mie sufletelul la loc, la 26 aprilie, 1110 militari, 8 tancuri, 5 vehicule blindate de luptă, 70 de piese de artilerie și un sistem antiaerian. Și aici aveți lista cu pierderile rusești în integralitatea lor. Mergem mai departe. O știre foarte interesantă. Situația din prima linie nu este suficient de gravă pentru ca Ucraina să fie forțată să accepte înțelegerea lui Trump, spun experții. Foarte, foarte adevărat. Rusia efectuează atacuri la scară mică pe întregul front, dar situația pe câmpul de luptă nu este nici pe departe suficient de rea pentru ca Ucraina să fie forțată să încheie un acord de pace nefavorabil, au declarat analiștii militari și soldații pentru Kyiv Independent. De când Ucraina a anunțat începutul ofensivei rusești de primăvară, la începutul lunii aprilie, Moscova a făcut câștiguri în mai multe sectoare ale frontului cu un cost ridicat, dar obținerea de descoperiri pare puțin probabilă. Progresul blocat
al Rusiei pe câmpul de luptă vine în momentul în care SUA încearcă să forțeze Ucraina într-o pace grăbită pentru a pune capăt războiului cu orice preț, Washingtonul recunoscând potențial anexarea ilegală a Crimeei de către Moscova printre concesiile puternice, nu doar acest, ci și întreg teritoriul pe care l-a ocupat până acum, ceea ce nu este ok. Președintele american Trump a susținut că țara sa nu forțează Ucraina să legitimeze ocupația rusă a Crimeei și a refuzat să spună dacă ar dori ca Kievul să o recunoască oficial. Președintele Zelensky a exclus să recunoască teritoriul ucrainean drept rus, Trump criticând poziția sa ca fiind dăunătoare pentru negocierile de pace cu Rusia. Într-un interviu acordat revistei The Time, Trump a spus că Crimea va rămâne cu Rusia și Zelensky înțelege asta și toată lumea înțelege că este cu ei de mult timp. Eu nu înțeleg. Eu știu că Rusia la un moment dat o să dea kicks economic, o să fie o răzmeriță din aia cum a mai fost în Rusia și atunci Rusia o să se fărâmițeze pe bucăți. Eu asta sper să se întâmple. Trump a mai spus că concesia majoră a Rusiei este că Moscova nu va lua Ucraina, întreaga țară, așa cum a spus el. Știm despre prostia asta care a spus-o și nu suntem de acord cu ea. Între timp, armata ucraineană, deși depășită la toate capitolele și la armament, a reușit să stabilizeze frontul. Potrivit experților care au discutat cu Kyiv Independent, Ucraina poate continua să lupte contrar argumentului lui Trump. Poziția Ucrainei nu este nici pe departe suficient de proastă încât ar trebui să facă astfel de concesii, mai ales atunci când Rusia nu face nicio concesie reală, a declarat Jakub Janovski, un analist militar din Praga, la proiectul open source Oryx, care urmărește pierderile de echipamente ucrainene și rusești. Și aici este întreg articolul pe care o să vi-l las în comentarii pentru a-l studia integral. Mergem mai departe la hărțile Deep State și începem cu Sudul, așa cum o facem de obicei, cu frontul din Sud, pentru a vedea dacă există modificări. Așa cum se poate observa, n-au existat modificări în partea de Sud. Vedem că există totuși modificări între Velica, Novosilka și Pokrovsk în această zonă, la nord de Andriivka, unde rușii, așa cum se poate observa, au cucerit undeva o halcă de vreo 5 km pătrați. Mergem mai departe, în zona Toretskului, să vedem dacă au existat modificări ale fronturilor, așa cum se observă. Nu au existat modificări ale fronturilor, nici în zona Toretsk, în ultimele 24 de ore, Ceasov iar de asemenea. Deci rușii sunt cam împotmoliți în Ucraina, așa cum se poate observa. Nu mai avansează, au pierderi în continuare destul de mari, de peste 1000 de militari, iar agentul de influență rusă de la Casa Albă, Donald Krasnov Trump, încearcă să îi învie militar și economic. Nu o să-i meargă pentru că nu este singură Statele Unite ale Americii. Mai sunt și alte forțe și Uniunea Europeană este una dintre forțele care, veți vedea, vor conta foarte mult. Să vedem dacă a reușit să mențină frontul ucrainenii și în zona Kurskului. Așa cum se vede, aceste două bucăți de teritoriu au rămas intacte în posesia Ucrainei, în jur de 20 de kilometri pătrați. Mergem pe repede înainte pe Institutul pentru Studiul Războiului, pe principalele știri ale Institutului pentru 25 aprilie. Reprezentanții ucraineni și europeni au prezentat Statelor Unite o propunere de a pune capăt războiului din Ucraina în timpul discuțiilor multilaterale de la Londra 23 aprilie. Ca idee, Reuters a publicat de asemenea textul integral al propunerii de pace în 7 puncte pe care trimisul special al SUA pentru Orientul Mijlociu, Steve Witkoff, l-a prezentat oficialilor ucraineni și europeni la Paris pe 17 aprilie, susținând raportările anterioare despre propunerea de pace a SUA,
în care se recunoaște suveranitatea de jure a Rusiei asupra Crimeei sau a oricăror alte zone ale Ucrainei aflate sub ocupația din 2014, care ar fi o concesie semnificativă față de Rusia, care ar trebui compensată, bineînțeles, de o concesie rusă semnificativă la schimb. Ceea ce nu se întâmplă, așa că nu se va semna niciun acord de pace. Trimisul special al SUA în Orientul Mijlociu, Steve Witkoff, s-a întâlnit cu președintele rus Putin la Moscova pe 25 aprilie. Cam dese și plăcute vizitele acestea pentru Witkoff. Această întâlnire pentru a asigura o concesie majoră a Rusiei într-un viitor acord de pace. Nu o să fie nicio concesie majoră, că rușii sunt atât de lacomi încât până nu pierd totul, nu se opresc. Faptul că Kremlinul nu cere în mod oficial ca Ucraina să cedeze cea mai mare parte sau tot teritoriul său Rusiei în acest moment nu este o concesie rusă semnificativă, v-am mai explicat și de ce nu. Oficialii ruși continuă să intensifice narațiunile folosite pentru a justifica invadarea Ucrainei de către Rusia, pentru a stabili condiții care să justifice viitoarea agresiune rusă împotriva statelor europene și să controleze politica europeană de apărare în campania de control reflexiv a Kremlinului. O veste bună, actori necunoscuți l-au asasinat pe adjunctul șefului Direcției Operaționale Principale a statului major general al Rusiei, general locotenentul Iaroslav Mosalic, la Balashchia, care este în regiunea Moscova, pe 25 aprilie. A explodat așa de frumos mașinuța ăstuia și este al doilea atentat major al serviciilor de securitate ucrainene, care și-au revendicat responsabilitatea pentru asasinarea generalului locotenent Igor Kirilov și a asistentului acestuia, majorul Ilia Policarpov, la Moscova pe 17 decembrie 2024, făcând din acesta al doilea asasinat al unui general rus la Moscova în ultimele 5 luni. Și aici avem hărțile Institutului pentru Studiul Războiului pentru 25 aprilie, Belgorodul, Sumă, Lugansk, Toretsk, Pokrovsk, Novopavlivka, Donetsk, Zaporojie și Herson. Și cu acest ultim detaliu încheiem materialul nostru de astăzi, cu îndemnul, dacă ați găsit informații utile în acest videoclip, să nu ezitați să-l distribuiți pentru a ajunge la cât mai multă lume. Mulțumesc mult!